Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Că tot întrebați de Dragoș prin comentarii, ca să dăm asta la o parte, știți când vă uitați la un serial, se mai termină și sezonul. Ei bine, între două sezoane e o pauză. Așa e și Dragoș, a luat o pauză mică să-și încarce bateriile și cum nu are fast charge la 5000 de W, durează puțin mai mult. Dar va reveni cât de curând cu un review interesant al unui produs Huawei. Și că tot vorbeam de Huawei, pe partea de telefoane am fost destul de mulțumit de P40 Pro, P40 și P40 Lite, dar hai să vedem cum se descurcă Huawei și în segmentul entry level, unde Xiaomi pare să domine piața. Știu că și la review-ul trecut am comparat Nokia cu Xiaomi, însă nu am ce face dacă aceștia scot telefoane ieftine și destul de bune pentru prețul lor, ce vrei altceva, ce vrei mai mult. Astăzi avem la review Y6P, un telefon ce se încadrează la preț între Redmi 9 și Redmi Note 9. Hai să vedem cum se descurcă acesta în raport cu cele două telefoane. Și înainte de a trece la treabă, nu uita să te abonezi și să activezi notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Iar dacă te-ai săturat de monotonia orașului și îți plac peisajele, urmărește-ne pe canalul România din Dronă, unde avem filmări cu drona și GoPro-ul de prin țară, pe la munte, pe la mare și alte locuri minunate de la noi. Odată cu certurile între Huawei și Google, au apărut tot felul de stickere pe cutiile de la Huawei, cum ar fi ghid de primă utilizare, unde sigur, mai mult ca sigur, avem reclamă către App Gallery. Practic este un sticker care ne arată cum să descărcăm și de unde să descărcăm aplicații exact. Avem Huawei App Gallery și browserul integrat, de unde putem descărca aplicațiile Facebook și WhatsApp de pe site-ul lor. Mai avem și aplicația Phone Clone, care ne ajută să ne setăm noul telefon, practic clonând datele, mutând datele din vechiul telefon în acesta. Și aici alte mici reclame, un QR code către comunitatea Huawei, niște numere pentru suport tehnic și tot felul de informații de marketing. Dar nu ne interesează, așa că le punem la loc, dacă mai reușesc să le pun la loc. 2 hours later. Am reușit. Bun, hai să vedem ce mai avem pe cutie. Câteva informații pe aici pe acolo, tot felul de texte. În partea de jos ne interesează 3 GB RAM, 64 de GB spațiu de stocare, culoarea Emerald Green. Că tot veni vorba de Emerald, Emeraldul meu preferat este pe Samsung Galaxy S6 și S6 Edge. Și acela a avut această culoare Emerald, însă era printre cele mai eye candy culori pe care le-am văzut pe un telefon mobil personal. În cutie, telefon, în folie de protecție, arată destul de bine la prima vedere, cu niște reflexii foarte interesante de-a lungul telefonului, oarecum în formă de S, dar îl lăsăm deoparte pentru un moment. Tot în cutie, un plic cu maculatură și cheița SIM. Nu avem husă de protecție, iar maculatura este în Swahili, sau ce limbă o fi asta, nu vreau să par nepoliticos. Punem deoparte. Cablu de date și încărcare, din păcate am o veste proastă, este micro USB. Da, spre final de 2020, hai să nu zicem final, după jumătate, oricum e trecut de jumătatea anului, avem micro USB pe telefoane, chiar și entry level, unde am văzut mulți producători că introduc USB tip C. Mai avem și un încărcător micuț de 5V, 2A, 10W. Aici, hai să zic, treacă meargă, este un telefon entry level de 750 de lei. Nu pot să zic că am neapărat mari pretenții. În schimb, nu avem căști în pachet, dar din nou, să zicem că se justifică pentru că este entry level. Hai să ne îndreptăm atenția și către telefon în sine, care, după cum am spus, arată destul de bine pe partea din spate. Chiar dacă este construit din plastic, nu-ți dă senzația de plastic ieftin și este construit destul de calitativ. Tot pe spate mai avem 3 camere, un blitz și un senzor de amprentă. Laterala stânga, sertar. Hai să vedem și ce fel de sertar avem. Avem un sertar dual SIM și slot de microSD separat. Un lucru bun, eu nu prea folosesc dual SIM, mai ales dual SIM și un slot microSD, dar hei, pentru cine vrea să facă lucrul ăsta, poate. În partea de sus avem un microfon, pe partea din dreapta un rocker de volum și un buton de power. În partea de jos avem jack, un microfon, portul de încărcare micro USB și difuzor. Legat de port, nu vreau eu să par că sunt fițos sau că am multe pretenții, că nu-l compar cu un Note 20 Ultra, îl compar cu telefoane din același segment de preț de la mai mulți producători chiar. Am văzut Xiaomi, am văzut chiar și Nokia la review-ul precedent că avea USB tip C,
Nu înțeleg de ce încă se mai pune micro USB pe telefoane mobile și mai am încă o problemă cu acest telefon, dar pe care o voi menționa ulterior. Până atunci, hai să-l pornim să vedem și cum se mișcă în sistemul de operare, cum se vede ecranul, cum se aude difuzorul. Avem și în partea de sus un difuzor pentru apeluri deasupra camerei selfie. Telefonul nu este stereo, așa că sunetul o să vină doar prin partea de jos. Chiar dacă nu au inclus o husă în pachet, este drăguț că au inclus o folie de protecție de plastic pe ecran. Ok, ecran IPS, 6.3 inch HD+, 720 pe 1600 de pixele, având o densitate de 278 ppi. Din nou, în acest segment de preț, Xiaomi ne oferă Full HD+. Trecând peste, unghiurile de vizualizare sunt bune, culorile sunt corect afișate și după ce ne luptăm cu puțin lag prin meniu, ajungem și la secțiunea About Phone, unde aflăm că avem MIUI 10 cu Android 10. După cum am spus, 3 GB RAM cu 64 stocare și patch-ul de securitate din 1 iulie 2020. Ca și la telefoanele precedente Huawei, nu avem aplicații Google, nu avem suita Google, avem App Gallery de unde descărcăm aplicații sau Petal Search și APK-uri despre care am mai vorbit și în review-urile trecute. Însă nu am reușit să descarc Geekbench, a dat o eroare, nu știu de ce. Dacă mă duc aici și caut Geekbench, dau pe install, nu se întâmplă nimic, iar dacă mă duc în back, în meniul contextual download, văd aici că scrie failed. Iar dacă dau pe restart, din nou nu se întâmplă nimic. Nu știu de ce, nu am reușit să descarc Geekbench, am căutat și pe alte 3 site-uri de APK-uri. Unul dintre ele părea foarte dubios și aplicația se numea total diferit, așa că nu avem Geekbench. Un alt aspect care m-a dezamăgit a fost lipsa Wi-Fi 5, adică Wi-Fi AC. Dacă vrei să descarci jocuri precum PUBG sau Asphalt 9, o să stai foarte mult la download, ținând cont că au 2 GB fiecare, deci nu le-am descărcat. Avem bineînțeles bloatware sub formă de aplicații pe care le putem instala. Telefonul se simte că are o idee de lag prin meniu, dacă mă duc și schimb între aplicații, intru în optimizer. Dacă deschid multe aplicații, din nou timpul de încărcare nu este foarte mic, nu este cel mai rapid telefon din acest segment de preț, însă bănuiesc că pentru un telefon entry level se descurcă. Ce mă mulțumește este totuși senzorul de amprentă. Acesta este unul capacitiv și este mult mai rapid ca la Nokia 5.3 de exemplu. Hai să vedem. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Este foarte rapid, chiar îl pot compara cu senzori mid-range. Din moment ce nu am Geekbench, nu am Antutu, pe partea de procesor nu am decât să vă spun niște cifre. Avem un procesor MediaTek Helio P22 pe 12 nanometri și cu un accelerator grafic PowerVR. Acum nu o să vă puteți juca neapărat PUBG, asta dacă aveți răbdare să-l descărcați. Eventual vă jucați cu detalii minime și lag pe aici pe acolo. Hai să vedem totuși cum se aude telefonul. Când l-am pornit a intrat acel logo Huawei, acel sunet de la Huawei și a fost destul de tare ca și volum. Așadar hai să merg pe YouTube. Telefonul nu debordează de bas, însă mediile sunt foarte plăcute, în altele tind să facă puțin clip în anumite circumstanțe, însă sunt destul de mulțumit în acest segment de preț de calitatea difuzorului. Așadar, în ceea ce privește experiența multimedia, sunt mulțumit, chiar dacă ecranul este unul mediocru, măcar compensează prin calitate decentă a difuzorului. Și avem și mufă jack, așadar mulțumim Huawei că te-ai gândit și la noi. Iar dacă nu vrei să conectezi căști pe jack, poți conecta prin Bluetooth, telefonul are Bluetooth 5.0. Măcar atât. Avem și FM radio cu antenă încorporată, deci nu o să fie nevoie de căști pentru a asculta la radio, dar nu știu câtă lume mai ascultă radio, este acolo totuși, se poate folosi. Să vorbim și de camere puțin, pe partea din spate 3 camere, camera principală 13 megapixeli f1.8, avem o cameră ultra-wide 5 megapixeli 2.2 cu un unghi de 120 de grade, și în partea de sus avem o cameră de 2 megapixeli pentru adâncime. Iar pe față avem o cameră de 8 megapixeli f2.0. Atât pe spate cât și pe față avem filmare la maxim Full HD 30 de cadre pe secundă. Pe partea de fotografie nu sunt foarte multe de spus. Telefonul cu siguranță nu va înlocui un aparat de fotografiat, dar apreciez că avem totuși o cameră ultra-wide. În concluzie, nu sunt așa sigur că aș putea recomanda acest telefon. Într-adevăr, nu arată rău, chiar îmi place, este plat pe spate, îți dă senzația de sticlă chiar dacă este plastic, este construit calitativ,
Are o baterie mare de 5000 mAh cu încărcare la 10W și reverse charging, însă dacă stăm să comparăm cu Redmi 9, care este puțin mai ieftin, acela are o baterie similară, 5020, însă are încărcare la 18W, are ecran Full HD, are USB tip C, are Wi-Fi AC și aceste mici chestiuțe adunate rezultă într-o experiență mai fluidă de utilizare, chiar dacă telefonul nu este cu mult mai performant pe partea de procesor. Așadar, dacă ești fan înfocat Huawei, telefonul nu merge rău, nu se descurcă rău, dar există opțiuni mai bune pe piață. Și dacă mai urcăm puțin în preț, avem chiar Redmi Note 9, care din nou îl recomand pentru că mi se pare cel mai bun pachet sub 1000 de lei. Avem baterie stufoasă, Wi-Fi AC, încărcare rapidă, tip C, n-ai ce să vrei sub 1000 de lei. Ce mai pot să recomand? Ai Redmi 9 care este puțin mai ieftin ca acesta, însă diferențele de preț între Redmi 9 și Redmi Note 9 nu sunt chiar așa de mari. Așadar, dacă ai 750 de lei să dai pe Y6P, sigur ai 800 de lei să dai pe Redmi Note 9. El a fost Y6P, eu am fost Cătălin, lăsați un like dacă v-a plăcut acest videoclip, scrieți-mi în comentarii părerea voastră despre acesta și despre Redmi Note 9 și să sperăm că Dragoș se întoarce cât de curând.